Salutare, dragi prieteni! Ne revedem după o scurtă perioadă de pauză pentru a identifica eventualele evenimente care se vor întâmpla în perioada de sfârșit a lunii aprilie. Pentru început, la nivel general, vom observa că vom trece printr-o perioadă de schimbări, mai mult la nivel spiritual, mental, deocamdată, după care vom trece la acțiune. Se pare că va deveni o stare de bine, o stare optimistă, pozitivă la fiecare dintre nativi. Vor urma punerea în practică a unor idei de mult dezbătute, gândite, astfel încât se pare că fiecare dintre voi veți începe o pregătire, o lansare asupra proiectelor pe care le-ați meditat în această perioadă destul de lungă de stat în casă. Mulți dintre voi vor reuși să-și pună în practică anumite planuri de afaceri, anumite sisteme sau scheme de abordare a unor idei referitoare la modul în care își vor desfășura activitatea. O parte dintre voi veți căuta să luați decizii foarte importante referitoare la modul în care vă veți continua activitatea. Este o perioadă foarte aprinsă din punct de vedere mental, datorită faptului că ați avut o perioadă în care ați pus în balanță mai toate evenimentele, toate sentimentele și stările care v-au trecut prin minte în această perioadă. Aveți posibilitatea să discerneți foarte profund asupra unor lucruri pe care până acum nu le-ați înțeles, poate, sau le-ați dat o conotație greșită. Într-un cuvânt, se pare că această perioadă de sfârșit al lunii aprilie vine încununată cu un soi de logică bine pusă la punct, cu decizii și hotărâri care mai importante, astfel încât să uitați puțin de ceea ce ați avut de parcurs până în prezent. O să vedem predicția pentru luna mai, dar din câte văd se anunță schimbări foarte radicale. Majoritatea dintre voi ați trecut și încă mai treceți prin niște transformări, astfel încât viața va urma să aibă multe modificări pe mai toate planurile și mă bucur că vor fi modificări în bine. Cu toate că unii nativi au suferit în această perioadă, va urma să lase suferința la o parte și să se concentreze pe niște lucruri benefice, atât pe nivel relațional, cât și pe plan de afaceri, de muncă, de perspectivă către viitor, un viitor care urmează să fie graduat mai bun, nu vor sări din prima lucruri minunate. Va trebui să vă mai supuneți puțin răbdarea la încercare, pentru că se pare că lucrurile vor fi încununate cu succes și acei nativi care au fost puțin mai aerieni, ca să zic așa, se vor înrădăcina puternic cu picioarele pe pământ și vor lua camurile la căruță pentru a reîncepe o viață și o activitate cât mai aproape de scopul lor, cât mai bună și fructuoasă, cu un randament sporit. Se deschid anumite căi și pe plan sentimental. Vor fi mari schimbări și în acest domeniu. Se vor repara anumite relații, se vor reînchega alte relații. Aceia dintre voi care sunteți deja în cuplu veți reuși să aduceți o stare de bine, de înțelegere, de acalmie. Cei care sunteți singuri, nu mai durează mult și urmează și voi la rândul vostru să primiți niște vești încurajatoare din acest punct de vedere. Cunoștințe,
întâlniri, diverse lucruri care e posibil să se concretizeze printr-o nouă relație, de data asta cu temei mult mai solid decât cea care a fost în trecut sau celelalte, în funcție de fiecare nativ în parte. Cu alte cuvinte, acest sfârșit de aprilie vă pot spune că va fi unul de meditație, unul de punere în ordine a gândurilor, din câte văd, de decizii, de hotărâri care urmează să le puneți în practică și de revenire la o normalitate de care toți am sperat să vină cât mai curând și va veni. Să vedem acum pentru fiecare nativ în parte ce rezervă această perioadă. Berbec. Berbecii vor trece printr-o perioadă de nerăbdare pentru a putea să-și pună în aplicare planurile, gândurile, idealurile pe care și le-au format în această perioadă și chiar vor avea posibilitatea, majoritatea berbecilor să implementeze un nou mod de abordare a afacerilor, a relațiilor, parteneriatelor, business-urilor la nivel general. Se vede că vor fi focusați pe partea materială foarte mult, majoritatea dintre voi. Se pare că această perioadă va veni cu un soi de stabilitate în mentalitate, în gânduri, în alegeri, în posibilitatea de afirmare, de remarcare, care nu mai are foarte mult de așteptat până când va începe să prindă contur și să devină fructuoasă activitatea pe care o desfășurați sau pe care urmează să o desfășurați. Anumite elemente din conversații vă vor lumina, ca să vă spun așa, mintea și traseul pe care vi l-ați propus. Veți avea posibilitatea să încheiați cu succes anumite combinații, anumite contracte, anumite lucruri care depind de sfera materială și cam în cursul lunii mai o să începeți să accelerați motoarele cu lecția deja învățată, majoritatea dintre voi, și veți putea desfășura activitatea într-un mod chiar foarte plăcut. Această perioadă, acest sfârșit de aprilie este marcat de gândire, în general gândire profundă, de frământări, de tot felul de analize asupra elementelor din trecut și a celor din prezent. Căutați să deznodați anumite lucruri care au fost încălcite și veți reuși. Se pare că majoritatea nativilor berbec, atât femei cât și bărbați, vor reuși să-și pună în practică anumite idei, anumite planuri care și le-au făcut în această perioadă, numai că va trebui să dați dovadă de discernământ și răbdare, de calm, de posibilitatea păstrării energiei pentru perioada în care se va deschide cu adevărat drumul către toate planurile și succesurile voastre, care nu întârzie să apară, dar asta cam la interval de o perioadă de, eu știu, aproximativ o lună, după care ușor, ușor veți începe să implementați tot ceea ce v-ați propus în practică și să vă bucurați de razele soarelui care vin să vă lumineze calea. Vom vedea mai departe la predicția lunii mai pentru zodia berbec, dar se pare că lucrurile încep să se îndrepte, anumit nativi veți avea niște surprize chiar plăcute din punct de vedere material, din punct de vedere al acțiunilor pe care vi le-ați preparat, vi le-ați gândit și vor avea succes. O parte dintre nativi vor trebui să-și facă ordine la nivel familial, la nivel de relație, la nivel de spirit, suflet,
mai au niște lucruri pe care trebuie să le corecteze și o vor face cu succes, fapt pentru care există șansa ca cei care au fost într-un conflict relațional, ca să spun așa, să poată să-l atenueze și să înceapă din nou lucrurile să meargă pe un făgaș bun din acest punct de vedere. Cei care sunt singuri, urmează cam, eu știu, în cursul acestei veri până în toamnă, eu știu, să găsească un partener, o parteneră cu care să-și continue parcursul vieții și să poată aspira și la alte moduri de a privi lucrurile. Deci, pentru nativii Berbec, acest sfârșit de aprilie vine cu foarte multă analiză, cu gândire profundă, cu încercări și lupte interioare pentru a readuce echilibru și normalitatea în viață, lucru care se pare că urmează să fie cu succes îndeplinit pe mai toate planurile și pe toate aspectele. Vedem în predicțiile lunii mai cam cum vor continua lucrurile, dar pentru moment vă pot spune că va fi de bine. Cu sănătatea, văd că cei care ați avut anumite probleme vă reparați, nu se întrevăd probleme deosebit de grave sau, mă rog, lucruri care să vă împiedice în parcursul vostru și se pare că va fi o perioadă foarte benefică, cu mici afecțiuni, ca să spun așa, pe plan sentimental sau pe plan material, datorită unor lucruri pe care considerați sau vă veți da seama că nu le-ați pus în practică așa cum ar fi trebuit, dar se pare că acum aveți șansa și posibilitatea să le reparați, să le readuceți pe o linie de plutire sau chiar să le ridicați la un nivel mai bun. Vă doresc succes! Taur. Pentru Taur, această perioadă, de sfârșit de luna aprilie, este o perioadă în care vor reuși să-și facă anumite analize vis-a-vis de anumite aspecte care nu prea le-au convenit și vor încerca să le îmbunătățească. O parte dintre nativi care au avut diverse piedici în acțiunile pe care au vrut să le desfășoare vor avea șansa să le depășească și să pot implementa noi planuri, noi idei, noi lucruri care îi pot ajuta să-și revină. Majoritatea nativilor vor trece această lună sub semnul iubirii, sub semnul înțelegerii, sub semnul restabilirii anumitor lucruri pe care în această perioadă care a trecut le-au cam scăpat printre degete. Au toate șansele să descopere lucrurile de care au nevoie pentru a se putea stabiliza, pentru a se putea calma, pentru că au lăsat loc o parte dintre nativi la mici îndoieli, la mici conflicte, la mici lucruri care nu prea v-au asigurat o perioadă liniștită și ok, ca să zic așa. Iată, acest sfârșit de lună vine încununat cu un soi de bunătate, un soi de calm, veți primi și anumite semne de iubire, de liniște, de pace și vor fi foarte bine simțite, astfel încât vă va putea genera pornirea motoarelor, deschiderea minții, ca să zic așa, și foarte multe lucruri le veți putea identifica astfel încât să puteți scoate la iveală ce aveți mai bun din voi și să puteți reveni la o situație, la o stare mult mai bună, posibilitatea de pus în practică anumite lucruri pe care normal că n-ați putut să le puneți până acum din cauza acestei situații, planuri care au fost amânate. În curând le veți putea
scoate la iveală și le veți putea da un sens foarte bun. O parte dintre nativi care au suferit din dragoste sau au avut anumite impedimente în această zonă vor reuși să parcurgă mult mai elegant această perioadă, acest sfârșit de aprilie, care vine cu un semnal de iubire, de bucurie, de împăcare, de pace și vă va ajuta chiar să resimțiți pofta de viață cu un tonus mult mai ridicat. Nu este nimic grav din punct de vedere al sănătății. Toți am trecut sau trecem prin diverse forme de răceală, de gripă, mai înjung, mai ceva, dar nu văd ceva de Doamne ferește care să vă sperie. Veți trece această perioadă și veți scăpa anumiți tauri care sunt puțin mai analitici, de gânduri negre. A fost o perioadă destul de tulbure pentru anumiți tauri, dar se pare că și aceștia vor reuși să revină la normal, din punct de vedere mental, din punct de vedere psihologic, spiritual, sufletesc și vă puteți aștepta la lucruri bune, iar semnul care vă marchează în acest sfârșit de aprilie este iubirea. Un lucru foarte benefic pentru toți, datorită faptului că vă ajută să îndulciți puțin situația din toate punctele de vedere, să puteți genera și crea noi idei benefice care pe parcursul lunii viitoare vor putea prinde contur și toți cei care au suferit anumite pierderi sau anumite lucruri le veți putea atenua, înlocui sau chiar dobândi niște lucruri care să vă scoată din situația actuală. Sfârșitul de aprilie, deci, este sub semnul iubirii, se recomandă o gândire profundă, renunțarea la anumite agitații, la anumite lucruri vechi, iar în special majoritatea dintre voi va trebui să lăsați trecutul la o parte și să luați din el doar lecțiile pe care trebuie de care trebuie să țineți cont pentru a nu repeta anumite greșeli. Se pare că pe parcursul lunii mai, o să vedem în predicția lunii mai, vă așteaptă niște lucruri frumoase, elegante și ceva daruri de bani și posibilitatea de a pune în practică anumite lucruri pe care n-ați reușit până acum. O parte dintre voi care se gândesc să-și achiziționeze o locuință, există șansa de a se putea continua în această privință și veți găsi sprijinul necesar și partea financiară pentru a putea să o dobândiți. Cei care sunteți fără slujbă veți putea găsi o colaborare, un parteneriat sau chiar o formă de angajare. Deci, din câte văd, este bine să vă păstrați calmul, să vă reîncărcați bateriile pe această perioadă în care mai trebuie totuși să stați acasă, pentru că lucrurile vor fi benefice și chiar surprinzătoare pentru unii dintre voi. În general, aspectul acestui sfârșit de aprilie va veni și cu vești bune, veți reuși să dați la o parte anumite necazuri, anumite gânduri, anumite lucruri care nu v-au asigurat o stare tocmai confortabilă și o să începeți să primiți semnale de iubire, de bucurie, de colaborare, de posibilități de lansare, fapt pentru care vă doresc succes și urmează, din câte văd, o perioadă mai bună. Gemeni. Gemeni, în această perioadă, sfârșit de luna aprilie, vor avea un pic de adrenalină. Foarte agitați, vor fi foarte dornici de depășirea acestor evenimente care le-au cam clătinat puțin existența, nu numai datorită faptului că a trebuit să stea puțin mai izolați, ei caracterizați printr-o energie debordantă, ci și datorită faptului că la o parte dintre voi s-au iscat diverse discuții, diverse lucruri care v-au ținut în tensiune. Iată, acest sfârșit de aprilie vine
să concluzioneze anumite aspecte din punct de vedere relațional, din punct de vedere profesional. Veți putea pune capac la foarte multe discordii, la foarte multe elemente care v-au cam tulburat în această perioadă și vă veți putea reveni la potențialul vostru așa cum ați considerat și ați visat să fie. Mai este un pic și se vor deschide drumurile, veți putea să vă puneți în practică planurile și ideile pe care le-ați copt în această perioadă și veți, din câte văd, avea posibilitatea să implementați un nou stil de viață, să considerați lucrurile care într-adevăr sunt de valoare așa cum trebuie, să vă debarasați de foarte multe gândiri vechi care v-au calcificat în această perioadă și v-au creat stări destul de turbulente, destul de agitate. Veți lua legătura cu diverse persoane cu care veți putea pune în practică anumite idei pe care le-ați avut în această perioadă, numai că trebuie să aveți răbdarea necesară până când aflați toate detaliile referitoare la ceea ce v-ați propus și veți putea identifica și persoanele cu care într-adevăr veți putea face aceste mișcări datorită faptului că în jurul vostru nu toată lumea trebuie să se bucure de aceeași încredere și se mai face simțită necesitatea de a vă atrage atenția că nu toată lumea gândește cum gândiți. Oricum, acest semn zodiacal este mai amplu, mai ciudat din multe puncte de vedere. Gemenii posedând niște calități destul de sclipitoare, dar totodată și foarte revoltați, mai ales în această perioadă, în care o perioadă lungă de timp nu ați avut o parte dintre voi posibilitatea să vă descărcați energia, să umblați, să vă desfășurați activitatea cum s-ar fi desfășurat în mod normal. Iată că se revine la o situație de calm, aveți posibilitatea să vă puneți în practică tot ceea ce ați gândit până acum, nu este cazul să renunțați, veți mai avea de primit anumite vești nu prea plăcute, dar pe care veți putea să le depășiți. Mai sunt câteva evenimente în acest sfârșit de aprilie care vă vor marca puțin, dar e bine să gândiți foarte bine și să plasați acolo unde trebuie ce trebuie. Un fel de dați cezarului ce al cezarului, pentru că altfel riscați să intrați într-un conflict și asta nu va aduce un lucru bun. Vi se cere în această perioadă o analiză, cum am spus, foarte profundă a lucrurilor, să dați drumul logicii de care dați dovadă și să vă puneți în practică toată iscusința și istețimea de care aveți nevoie pentru a putea să vă clarificați foarte bine pașii pentru această perioadă care urmează. O să vedem mai departe în predicțiile lunii mai, dar din câte văd sunt posibile minuni, sunt posibile așezări în toate planurile asupra cărora veți lucra să se îmbunătățească și vi se cere un pic de seriozitate datorită faptului că mai aveți încă posibilitatea de a lua de bun ce nu trebuie. Cu alte cuvinte, atenție la persoanele de care sunteți înconjurați, analiză profundă asupra lucrurilor, nu vă grăbiți și se pare că lucrurile vor începe să se îndrepte în mai toate planurile. Din punct de vedere al sănătății, văd că nu este cazul să vă faceți griji, lăsați aceia dintre voi care sunteți mai panicoși din fire toate gândurile negative la o parte, că nu se întâmplă nimic grav, puteți merge cu încredere pe drumul pe care vi l-ați ales și urmează să mai aflați anumite lucruri pentru a vă putea întregi tablourile la care nu le-ați dat de cap până acum. Deci este o perioadă cam agitată, acest sfârșit de aprilie pentru voi, dar urmează și perioada în care vă veți putea pune în practică planurile și acțiunile pe care le-ați gândit până în prezent
și este bine să vă calmați un pic, să dați dovadă de înțelegere, de compasiune și veți vedea că urmează o perioadă în care să vă bucurați și voi și să vă puteți apuca într-adevăr de lucruri concrete care să vă scoată din această furtună în care nu prea v-ați simți confortabil. Urmează, cum v-am spus, hotărâri și decizii la momentul potrivit cu oamenii potriviți. Vă doresc succes! Rac. Pentru raci, această perioadă de sfârșit de aprilie este marcată de analize, de introspecții în tot felul de idei, de planuri, de relații, o analiză asupra tuturor evenimentelor care s-au petrecut în această perioadă. Majoritatea dintre voi văd că veți pune pe hârtie anumite planuri care s-au concretizat în această perioadă de reținere, de agitație prin care ați trecut și toate gândurile voastre se pare că vor duce la un plan foarte bine pus la punct, care vă vor aduce un plus de valoare asupra muncii pe care o veți desfășura. Se întrevede o deschidere de idei noi care vă vor ajuta să vă îmbunătățiți partea financiară, atât din punct de vedere material cât și din punct de vedere relațional se întrevede o îmbunătățire. Cei care sunteți într-o relație veți descoperi formula magică de a vă putea înțelege. Cei care nu, urmează o surpriză plăcută, se pare că Universul vă deschide calea către identificarea unui partener, partenere cu care să vă duceți viața mai departe. Se pare că anumite idei vor fi chiar de bun augur și vă vor ajuta să vă limpeziți mintea referitor la activitatea pe care o desfășurați, astfel încât să aduceți anumite îmbunătățiri sau să identificați anumite idei, anumite lucruri pe care dacă veți reuși să le puneți în practică, chiar veți reuși să le puneți în practică, vă vor ajuta să vă îmbunătățiți foarte bine partea materială. Din punct de vedere al sănătății, nu vă faceți griji, treceți peste micile obstacole sau micile influențe pe care le-ați avut, mai o răceală, mai o gripă, mai un junghi, sunt lucruri inerente prin care trece toată lumea, nu se întrevede nimic grav și veți putea să vă reocupați poziția pe care ați avut-o, ba aș putea spune chiar mai bine decât vă așteptați, numai că și voi trebuie să aveți un pic de răbdare până când se vor mai limpezi lucrurile care deocamdată sunt tulburi și asta nu vă creează o stare prea bună. Ideea este că cu răbdarea treci marea și majoritatea nativilor vor fi marcați de succes, de posibilitatea de a reuși să vă puneți în practică ceea ce ați gândit în această perioadă. Nu uitați să analizați din toate punctele de vedere tot ceea ce vreți să faceți, pentru că este o perioadă benefică pentru voi de a putea descoperi lucrurile care v-au lipsit până acum sau care nu v-au dat toate informațiile necesare pentru a vă pune în practică ceea ce ați gândit. Este o perioadă bună și urmează să vedem și în predicția lunii mai, dar din câte văd, voi racii vă puteți pune la punct foarte multe lucruri care până acum v-au cam scăpat printre degete sau nu ați putut să le puneți în practică din cauza acestor restricții. Nu disperați și sub nicio formă, nu vă lăsați cuprinși de gânduri negative pentru că văd reale posibilități de succes, reale posibilități de îmbunătățirea relațiilor, identificarea unor persoane cu care într-adevăr să puteți face treabă și drumul vostru va fi din ce în ce mai elegant și mai frumos.
Această perioadă a sfârșitului de aprilie va aduce surprize unora dintre voi plăcute referitoare la posibilități de identificare a unor parteneri de afaceri, a unor planuri, a unui nou mod de desfășurare a activității în care sunteți sau urmează să fiți, fapt pentru care chiar vă rog să vă liniștiți, pentru că urmează lucruri foarte elegante și foarte bune pentru voi. Veți reuși să scăpați de foarte multe probleme care le-ați avut în trecut. Nu vă faceți griji referitor la partea financiară, pentru că se văd anumite surse care vă vor veni în ajutor. Veți avea diverse discuții cu oameni care vă vor sări în ajutor, în sprijin și veți putea depăși această perioadă care a fost și este încă pentru unii dintre voi destul de critică, iar pentru ceilalți vi se oferă posibilitatea unei investiții în ceva major și posibilitatea de a vă îmbunătăți partea financiară, astfel încât să vă puteți bucura de foarte multe lucruri. Nu mai durează foarte mult și aceia care au spus singuri veți identifica, cum am spus, un partener sau o parteneră și multe lucruri din viața voastră, care în această perioadă a fost puțin cam lipsită de esență, vor veni foarte bucurătoare și vă vor ajuta să vă recăpătați tonusul și energia de care ați fost privați o perioadă de timp. Cu alte cuvinte, acest sfârșit de aprilie va veni cu vești bune, cu perioadă de calm, cu posibilitatea de a pune în practică anumite lucruri, la care totuși va trebui să mai așteptați până când veți avea posibilitatea, când se vor ridica aceste restricții și veți călca cu dreptul în etapa următoare. Vă doresc mult succes! Leu. Pentru lei această perioadă este marcată de gândire, de logică, de judecată profundă asupra tuturor elementelor care s-au petrecut în viața voastră în această perioadă de restricții, ca să zic așa, și vă vor da posibilitatea de a identifica ceea ce aveți nevoie pentru a vă putea acoperi anumite goluri financiare. Veți putea depăși anumite obstacole care le-ați avut până în prezent și acest sfârșit de lună aprilie intră sub semnul gândirii, sub semnul judecății cu voi înșivă, cu posibilitatea de a identifica persoanele necesare de care aveți nevoie în viață pentru a vă putea pune la punct și în aplicare anumite planuri pe care vi le-ați făcut până acum. Veți putea depăși această perioadă de tensiune în care unii dintre voi v-ați aflat sau vă aflați și chiar se întrevede o perioadă de acalmie, o perioadă în care puteți să vă relaxați un pic datorită faptului că din discuțiile pe care le veți avea cu cunoștințe, parteneri, prieteni, veți putea trage concluzia că lucrurile pot fi mult mai bune față de cum ați sperat până în prezent și veți putea să vă faceți un bagaj de cunoștințe destul de amplu și corect pus în pagină de data asta, astfel încât să reușiți în mai toate ideile pe care vi le-ați propus. Cei care sunteți într-o relație veți reuși să aduceți în această perioadă un soi de calm. Mă refer la cei care ați avut anumite probleme din acest sens, în acest sens, iar cei care sunteți singuri, la fel se întrevede posibilitatea deocamdată subțire de a încheia o colaborare care se va transforma și în posibilitatea unei relații, ca să zic așa, și veți putea merge la drum cu un partener, parteneră,
astfel încât să scăpați și de această problemă. Din punct de vedere al sănătății, văd că sunteți destul de bine poziționați, nu urmează nimic grav, asta nu înseamnă că nu trebuie să aveți grijă de voi, să nu vă alimentați corespunzător, cu somnul aveți un pic de grijă și mișcarea care vă poate aduce tonusul necesar derulării acestei perioade. Din punct de vedere material, cum v-am spus, vi se întrevăd anumite surprize plăcute, posibilitatea de identificare a unor noi forme de desfășurare a activității, a unor noi relații și parteneriate care vă vor fi benefice și aceia dintre voi care ați cam dus lipsă de bani în această perioadă, apare o surpriză plăcută și veți putea să vă acoperiți anumite cheltuieli care s-au acumulat până acum sau datorii și chiar vă veți putea bucura și de un bănuț în plus pe care îl puteți calcula foarte bine sau investi într-o chestie care vă va aduce profit. Să vedem în predicțiile lunii mai, dar și la voi se întrevăd schimbări frumoase și elegante, pentru care puteți să vă bucurați de o stare de calm și să vă puneți pe hârtie deocamdată planurile și ideile care le-ați tot gândit până acum, pentru a nu le uita, bineînțeles, că vine perioada în care le veți putea pune în practică și o să reușiți să scăpați de foarte multe frământări care v-au marcat în această perioadă. Se pare că totul va deveni mult mai ok, va fi mult mai bine și se recomandă în această perioadă să vă căutați diverse activități care să vă liniștească puțin, un film, o carte, o mică plimbare, cât se poate, pentru că imediat după ce se vor ridica aceste interdicții veți putea trece la acțiune și lucrurile vor deveni frumoase și elegante și pentru voi. Vă doresc succes! Fecioară! Pentru Fecioare, această perioadă este marcată de tot felul de hotărâri, eforturi deosebite pentru cei care puteți lucra de acasă, un lucru care este foarte benefic datorită faptului că rezultatele nu vor întârzia să apară. Se întrevăd deschideri de noi idei, de noi drumuri, de reluarea unor activități pe care le-ați abandonat o perioadă de timp și acum le-ați găsit utilitatea. Este totuși un mic soi de nelămurire, de neliniște în această perioadă, a sfârșitului de aprilie, care vă mai bagă în ceață puțin. Anumite vești nu vor fi chiar foarte bune, dar vă veți găsi energia și forța mentală de a putea să le depășiți, pentru că până la urmă veți constata că nu reprezintă nimic grav. Adică hotărârile voastre, care văd că sunt foarte bine alese și ați avut timp să vă puneți la punct niște planuri care vor urma cu succes să fie puse în practică, vă vor ajuta să depășiți câteva impedimente, evenimente, discuții, stări create în această perioadă, prin care mai toată lumea a trecut și trece, dar se pare că voi, printr-o voință de fier, care va fi alimentată cu o energie extraordinară, acest sfârșit de aprilie vă va aduce posibilitatea de a depăși mai toate obstacolele pe care le-ați avut și le aveți în prezent și vă veți putea pune în practică lucruri care urmează să fie concretizate prin anumite venituri, prin anumite câștiguri și printr-o stare care va duce la stabilirea voastră, vă va aduce un echilibru, vă va aduce posibilitatea să aveți mai multă încredere în ceea ce urmează. Majoritatea elementelor care
le-ați parcurs până acum, discuțiilor pe care le-ați avut cu diverse persoane, v-au dat anumite stări nu prea bune, căutați, analizați cu bine, foarte bine lucrurile, datorită faptului că multe informații v-au fost fals induse și nu este cazul să vă împiedicați de un ciot, numai datorită faptului că o parte dintre cunoștințele pe care le aveți nu au folosit și creierul când au deschis gura. Cu alte cuvinte, fiți determinați și hotărâți, pentru că se pare că energia este foarte pozitivă și puternică la voi în această perioadă și vă veți bucura de anumite venituri când se vor deschide drumurile și vă veți putea relua viața așa cum ați lăsat-o înainte de acest eveniment pe care cu toții am fost forțați, obligați să-l parcurgem. Cum v-am spus, deschidere de drumuri, noi idei, punerea în practică a unor lucruri abandonate, se întrevede o perioadă care vă va restabili, vă va repune pe linia de plutire și nu vă pierdeți nici speranța, nici încrederea că lucrurile vor începe să devină normale, ba chiar mai bine decât vă așteptați. În plan relațional este bine să fiți mai analitici în această perioadă, analitice, datorită faptului că printre imaginile pe care le aveți se pot strecura anumite lucruri pe care, neștiindu-le, nedescoperindu-le la timp, vă pot duce puțin în eroare. Fapt pentru care un pic de răbdare își face simțită prezența și ar fi foarte benefică până când veți avea tabloul general umplut cu toate informațiile de care aveți nevoie, să nu dați greș. Cu siguranță nu veți da greș, pentru că experiența își va spune cuvântul, răbdarea și mintea pe care o aveți vă vor ajuta să depășiți acest impediment, după care se pare că în viața voastră va veni cineva care vă va aduce și în plan sentimental o bucurie. Se pare că lucrurile se vor așeza bine, vom vedea și în predicția lunii mai, dar lucrurile se vor îndrepta din foarte multe puncte de vedere și ar fi cazul să nu vă mai faceți atâtea griji și să vă axați pe ideile și planurile pe care le-ați abordat în această perioadă sau pe care urmează să le abordați, datorită faptului că le veți putea încununa cu succes și vă veți putea schimba unii dintre voi chiar radical viața. Vă doresc mult succes! Balanță. Pentru balanțe, această perioadă, acest sfârșit de aprilie, va reuși să vă ridice puțin după gândurile profunde pe care le-ați avut până în prezent, multe nu prea ok, vor apărea anumite elemente care vor încununa toate eforturile pe care le-ați depus cu succes asupra tuturor planurilor, atât în plan profesional, material, cât și în plan relațional, spiritual. Majoritatea dintre voi care ați suferit de anumite boli, ca să zic așa, veți reuși să le scoateți la suprafață, să vă vindecați, să vă reparați anumite situații, veți reuși să scăpați de niște greutăți, veți putea, cu alte cuvinte, să vă readuceți echilibru de care aveți nevoie pentru a vă putea desfășura activitatea mai departe, în toate planurile, cum am spus, atât relațional cât și material. Veți reveni la o stare de bine, veți putea să dați la o parte anumite lucruri care v-au provocat suferință sau stări de agitație, de nemulțumire și veți putea identifica persoanele cu care într-adevăr puteți lua hotărâri de data asta mult mai bune și le veți putea pune în practică.
veți putea reveni, cu alte cuvinte, la ceea ce v-ați dorit și o parte dintre voi ați crezut că nu mai este posibil acest lucru. Se pare că mai aveți puțin de așteptat, este nevoie de multă răbdare la voi pentru a putea depăși anumite evenimente, impedimente care nu neapărat le-ați creat voi, au fost create și de alții și prin discuții, negocieri, un pic de dovadă de bunătate, de răbdare, de calm, veți putea repara o parte din lucrurile care s-au deteriorat din punct de vedere relațional, iar cei care ați desfășurat o activitate și se pare că nu mai este posibil să o continuați, nu vă faceți griji pentru că ori vă veți putea reîntoarce la acea activitate, ori veți identifica o altă activitate care nu vă va opri din posibilitatea voastră de a putea munci, de a vă putea scoate în evidență calitățile și posibilitățile de a face bani. Vor apărea tot felul de relații, de conexiuni, de discuții care vor duce la un rezultat benefic, pentru care ar fi bine să nu mai stați foarte mult pe gânduri negative. Eliminați-le și puneți-vă în față speranța și idealurile pe care le-ați pus până acum în plan, pentru că după această perioadă chiar veți reuși să vă reveniți, veți reuși să vă puneți în practică tot ceea ce ați gândit, sau aproape tot. Pentru voi a fost o perioadă dificilă, ca pentru mai toate zodiile de altfel, dar puțin amprentă a trecutului, ceva discuții în contradictoriu cu partenerul, partenera, cu anumite persoane care nu prea v-au vrut binele, veți reuși să le mascați, să le depășiți, să le puneți capac și să vă puteți contura o nouă viață, o nouă formă de a vă putea desfășura activitatea, o nouă formă de înțelegere și de abordare atât la nivel relațional cât și la nivel spiritual și mai ales în zona materială în care veți putea identifica ceea ce trebuie pentru a vă putea desfășura activitatea și să aveți rezultatele pe care le așteptați. Cu alte cuvinte, multă energie, răbdare, calm, logică și veți putea depăși mai toate impedimentele pentru care vă doresc succes. Scorpion. Pentru scorpioni, acest sfârșit de aprilie reușește să vă detașeze de anumite lucruri puțin cam delicate, cam dificile. Unele dintre ele chiar țesute într-un stil diabolic, ca să zic așa. Va marca această perioadă cu o bucurie neașteptată, cu posibilitatea de a lua hotărâri cam brutale la un moment dat, acolo unde este cazul, la anumiți nativi dintre voi, pentru a vă putea stabili ordinea și cursul firesc al lucrurilor, astfel încât să puteți da dovadă de calitățile voastre, să puteți să vă repliați pe formatul care vă va asigura atât partea financiară cât și partea relațională. Din punct de vedere al muncii, anumite lucruri care le-ați întâmpinat sau care v-au blocat le veți putea depăși și cei care în această perioadă ați fost detașați sau blocați sau vi s-a interzis activitatea, veți putea reveni în forță cu noi deschideri, cu noi posibilități de a vă putea dobândi partea materială chiar mai bine decât v-ați așteptat sau decât ați avut-o până în prezent, lucru care va reprezenta o bucurie foarte mare pentru voi.
Pentru aceia dintre voi care ați trecut în aceste situații, pentru ceilalți care nu vi s-a întrerupt activitatea, o veți relua în forță și veți putea merge pe un drum destul de ascendent și de ok. Din punct de vedere relațional, veți reuși să reparați aceia dintre voi care în această perioadă v-ați cam clătinat din acest punct de vedere. Veți putea restabili cu bine relația. Cei care sunteți singuri veți avea posibilitatea, tot așa, după câteva încercări, să identificați pe cineva cu care să puteți merge la drum. Cu alte cuvinte, lucrurile vor urma să se îndrepte în ciuda aparențelor și în ciuda lucrurilor pe care le-ați parcurs până în prezent. Vine și soarele pe strada voastră, mai ales aceia care ați avut de tras mai mult decât ar fi trebuit și se pare că divinitatea joacă un rol important în această zonă, atât materială cât și spirituală, sufletească și în domeniul relațional, și veți putea socoti că ați renăscut. La voi se întrevede, la o parte dintre voi, bineînțeles, nu e valabil pentru toată lumea, principiul păsării Phoenix, din cenușă renașteți. Deci, în general, și la voi semnele sunt foarte bune și urmează să vi se întâmplă lucruri frumoase, elegante, la unii chiar bucurii, schimbări foarte importante care vor avea loc în viața voastră și vă doresc succes. Săgetător. Pentru săgetător, această perioadă va fi marcată de un soi de analiză asupra tuturor aspectelor petrecute în această perioadă, la toate nivelurile, în toate planurile pe care vi le-ați făcut, hotărâri care vor fi cu bine și vor reuși să vă ajute să depășiți anumite impedimente, anumite lucruri care nu prea v-au fost ortodoxe. Din punct de vedere relațional, veți avea posibilitatea să restabiliți aceia dintre voi care ați trecut printr-o situație mai delicată în această perioadă, să vă restabiliți o relație de bun augur. Pentru cei care sunteți singuri, să identificați pe cineva cu care să închegați o relație frumoasă, plăcută. Iar pe plan material, această perioadă va veni cu niște idei pozitive care vă poate aduce la un moment dat chiar o bucurie fantastică, pentru că veți identifica exact ceea ce trebuie. Persoanele optime, ok, de bun augur, care vă pot deschide drumul către planul și ideea pe care ați avut-o, și cum se va ridica această interdicție, veți identifica posibilitatea de a face bani. Deci chiar veți face bani. Anumite hotărâri va trebui să le gândiți foarte bine înainte de a le lua, datorită faptului că există posibilitatea, prin prezența acestui element, să vă inducă în eroare anumite treburi și să nu ajungeți la rezultatul care vi l-ați dorit. Aveți un pic de grijă la partenerii de afaceri, la relațiile pe care le aveți din punctul ăsta de vedere, pentru că nu toți vă doresc binele și va trebui să identificați pe cei cu care puteți face treabă și să înlăturați pe cei care v-au pus bețe în roate. Este o perioadă destul de agitată, dar veți reuși să vă așezați, să identificați tot ceea ce aveți nevoie pentru ca lucrurile să meargă bine. Vom vedea și la predicția lunii mai cum veți sta, dar deocamdată semnele sunt foarte bune și acest sfârșit de aprilie va putea aduce o stare de calm, de liniște și de identificarea lucrurilor de care aveți nevoie, să vă puteți bucura, să puteți să continuați ceea ce v-a spus în plan. Din punct de vedere relațional, nu se întrevăd mari schimbări deocamdată, relațiile sunt ok. Pentru cei care nu aveți, se pare că ceva mai târziu, mai spre vară, veți putea identifica și voi pe cineva cu care să vă puteți continua viața într-un mod plăcut. Iar pentru cei care sunteți deja într-o relație, se pare că echilibrul va veni în această perioadă și veți putea
îmbunătăți stilul de viață și tot ceea ce vă înconjoară. Vă doresc succes! Capricorn. Pentru Capricorn, se pare că la fel este foarte benefic acest sfârșit de lună, pentru că veți reuși să înlăturați foarte multe piedici care v-au stat în cale până acum, veți reuși să vă rezolvați anumite probleme din punct de vedere financiar, veți identifica ori activitatea necesară pentru a face rost de niște bani, ori un sprijin financiar din partea unor cunoștințe, prieteni, relații, astfel încât veți putea depăși un necaz, un impediment, un lucru care v-a marcat până în prezent și veți putea să respirați relaxați. Sunteți într-o perioadă în continuare cu anumite piedici, cu anumite stări nu prea ok. O parte dintre voi, bineînțeles, nu este valabil pentru toți nativii acestei zodii, dar aceia care vă aflați într-o perioadă de încurcătură, să știți că veți reuși să o depășiți și să vă puteți restabili un mod de viață elegant, să reveniți la forma voastră inițială. O parte dintre voi o să auziți niște vești nu prea plăcute de la diverse persoane din cercul vostru, de prieteni, familii și așa mai departe. Veți auzi de anumite necazuri, de anumite cumpene, dar veți reuși să le depășiți și până la urmă veți închina o cupă pentru eforturile care vor fi încununate cu succes și pentru voi. Din punct de vedere relațional veți putea menține o stare de calm, de pace, de iubire, dar majoritatea celor care au avut de trecut până anumite furtuni din acest punct de vedere, va trebui să dați și voi dovadă de un pic de calm, de bunătate, ca să primiți înapoi același lucru, pentru că pentru o parte dintre voi ați avut de parcurs anumite perioade puțin cam delicate. Veți reveni la normal, nu se va întâmpla nimic rău, veți reuși să înlăturați mai toate obstacolele din viața voastră și după o perioadă de timp care nu este chiar apropiată, dar urmează, vom vedea pe parcursul lunii mai cum se vor desfășura lucrurile. Acest sfârșit de lună, cum v-am spus, vă va aduce starea, judecata, logica și inspirația de a putea trece peste anumite impedimente, peste anumite lucruri, astfel încât să puteți să vă reveniți și puteți să vă calmați din toate punctele de vedere, pentru că lucrurile nu sunt chiar atât de dure și atât de rele pe cât par. Aveți o deschidere de care vă veți bucura în cursul lunii viitoare și veți putea să vă reveniți din toate punctele de vedere ca să puteți uita acest episod și pasaj din viața voastră. Nu abandonați planurile și ideile care vi le-ați făcut, pentru că după o perioadă de timp o să constatați că vor fi fructuoase și vor fi puse în practică cu succes, pentru care mențineți-vă tonusul, energia, calmul, răbdarea și, de ce nu, planurile pe care vi le-ați propus. Aveți de aflat destule lucruri ca să vă puteți întregi imaginea despre ceea ce vă înconjoară și despre ceea ce vreți să faceți. De aceea trebuie să analizați cu foarte multă profunzime lucrurile înainte de a acționa, pentru a putea să vă bucurați de succes. Mult succes! Vărsător. O parte dintre voi această săptămână, acest sfârșit de aprilie, va reuși să vă scoată după gândurile pe care ați căzut în ultima perioadă, o parte dintre voi, și vă vor ajuta să vă reglați un pic viziunea despre
lucrurile pe care ați vrut până în prezent să le puneți la punct. Se pare că majoritatea sunt din punct de vedere profesional, material și veți reuși să luați o hotărâre care de data asta vă va duce la bine. Cei care ați fost afectați cu munca, cu desfășurarea activității pe această perioadă, nu vă descurajați datorită faptului că se vor lua niște hotărâri, niște decizii între voi și parteneri, între voi și anumite persoane pe care le-ați identificat sau urmează să le identificați, astfel încât să vă puteți reveni. Deci nu mai stați pe gânduri că lucrurile nu se termină, veți putea reîncepe cu un tonus destul de bun, veți putea lua hotărâri care vă vor ajuta să vă repuneți pe linia de plutire din acest punct de vedere. Cei care ați trecut printr-o perioadă tensionată din punct de vedere relațional, aveți șansa să reabilitați această situație. Din păcate, unii dintre voi veți renunța la relație și vă veți gândi să identificați pe altcineva cu care să vă continuați drumul. Oricum, această perioadă tulbure, din câte văd, urmează să se liniștească, urmează să se așterne un soi de calm care vă va ajuta să gândiți optim pentru tot ceea ce urmează să faceți și din câte văd veți găsi deciziile și opțiunile cele optime, bune de data asta, astfel încât să vă puteți repara în mai toate planurile, tot ceea ce v-a îngreunat existența până în prezent. Nu este cazul să stați pesimiști, să intrați în depresie, pentru că vin și la voi destul de multe lucruri care vă vor ajuta să vă reveniți, să vă bucurați de anumite lucruri care vă vor deschide din nou poarta către un drum frumos și elegant. Pentru ceilalți lucrurile vor fi cam la fel cum au fost înainte de această interdicție, vă veți putea relua și continua viața așa cum ați lăsat-o. Și pe lângă asta puteți aduce anumite îmbunătățiri în activitățile voastre, puteți identifica alte căi de a face bani, alte posibilități de manifestare și de expunere a calităților voastre, astfel încât pe parcursul lunii următoare, o să vedem în predicția următoare, pentru luna mai, mulți dintre voi veți reuși să repuneți lucrurile într-o zonă destul de elegantă. Cei care ați trecut prin tot felul de necazuri și probleme, mai aveți ceva reminiscențe și în această săptămână, dar anumite vești, anumite fenomene care se vor petrece vor reuși să vă readucă pe linia de plutire, pe o zonă mai liniștită și vă veți putea chiar și bucura de anumite aspecte. Din punct de vedere al sănătății, vi se recomandă să aveți foarte mare grijă. O parte dintre voi care sunteți mai sensibili, căutați să vă protejați și să aveți grijă de voi pentru a putea depăși această perioadă și o veți depăși cu succes. Ce vă mai pot spune? Atenție și calculați foarte bine orice bănuți, pentru că ați trecut și mai treceți printr-o perioadă destul de delicată și până când veți reuși să intrați din nou pe achiziții, din punct de vedere material, va trebui să depuneți toate eforturile de a vă drămui bănuții pe care îi mai aveți. Ceilalți, atenție la investiții, că nu toate sunt așa cum par la suprafață și va trebui să analizați cu atenție înainte de a face o mișcare. Vă doresc mult succes! Pești. Pentru pești e o perioadă destul de interesantă, datorită faptului că veți putea scoate la lumină anumite aspecte care v-au cam presărat cu mici probleme această perioadă, adică și-a cam vărât dumnealui coada și pentru o parte dintre voi v-a creat situații puțin cam delicate. Ce se întrevede foarte benefic în această perioadă?
Pentru o parte dintre nativi este ca o renaștere din cenușă, pentru o parte dintre nativi este o schimbare foarte benefică, iar pentru o parte dintre nativi rezolvarea unor probleme de mult așteptate. Deci această săptămână, acest sfârșit de aprilie, va aduce idei, stabilitate, posibilitatea de punere în aplicație a unor planuri care vă pot ajuta să vă schimbați chiar și locul de muncă la unii dintre voi, oricum în bine, și rezolvarea unor probleme care v-au apăsat foarte mult până în prezent. Este o perioadă benefică, vom vedea și predicțiile lunii mai pentru voi, dar din câte văd vă așteaptă lucruri bune. Cei care ați trecut prin foarte multe greutăți și necazuri veți putea respira liniștiți, veți putea renaște, veți putea implementa noi idei care să vă ajute să vă dobândiți din punct de vedere material mai tot ce aveți nevoie. Se întrevăd schimbări de locuri de muncă, poate schimbări de locuință, poate schimbări de partenere. Sunt foarte multe elemente care vor fi altfel decât ați avut până acum de parcurs, de trăit. Schimbări majore, cu alte cuvinte. Vom vedea și în predicția lunii mai ce se întrevede pentru voi, dar din câte văd, schimbări radicale, modificări foarte mari, schimbări în bine, asta este un lucru bun, pozitiv, cu alte cuvinte va veni și soarele pe strada voastră, pentru aceia care într-adevăr ați avut aceste lucruri de parcurs. Pentru ceilalți veți avea de întâmpinat și voi anumite elemente puțin cam dubioase, anumite lucruri care vă vor pune pe gânduri, dar cu iscusința și cu istețimea voastră veți reuși să le întâmpinați cu o optimă cale, cu o optimă idee, cu o optimă posibilitate de a depăși aceste evenimente și la fel și la voi se va produce o schimbare frumoasă și elegantă, astfel încât să eliminați foarte multe elemente negative care v-au cam brăzdat în această perioadă sau care urmează, pentru că nu s-a încheiat totul. În schimb, ce vă pot spune că se întrevede o situație mult mai bună decât cea pe care ați avut-o până acum și veți avea posibilitatea să învingeți mai toate lucrurile care au fost potrivnice vouă. Vă doresc succes!